Salut, eu sunt Ali Dobrea și mă bucur că ești pe canalul meu. Mă bucur că mai sunt oameni care încă mai au răbdare să se uite la videouri lungi. Pe canalul meu am mai multe videouri cu hauluri second hand, hauluri Shein și cred că unul pe Temu sau două. Am zis să încerc să fac un haul și cu produse din alt magazin și anume din Primark. În orașul în care locuim nu există Primark, sper că pronunț corect. Așa că am plecat cu familia până la București într-o duminică. Îmi place acest magazin foarte mult, am mai fost de două ori până acum. Din păcate nu am prins nicio reducere, dar chiar și așa prețurile sunt ok, sunt medii. Din ce am înțeles atunci când bag reduceri, sunt cu adevărat reduceri. O să încep cu accesoriile prima dată. Am cumpărat și pentru mine niște haine și pentru soțul meu și pentru copii și o să încep cu mărunțișurile ca să scap de ele. Copiii au vrut neapărat să-și cumpere aceste broscuțe roz, câte una de căciulă. Miros foarte dulce. Și-au ales fiecare și câte un breloc din acesta drăguț. Am cumpărat un teanc de șosete. Toate aceste șosete costă doar 17 lei. Mi-a plăcut foarte mult că sunt toate gri și sunt pentru 3-6 ani. Adică sunt bune pentru ambii copii. Aș vrea să-mi simplific un pic activitatea asta de împerechea șosetele, pentru că este una dintre activitățile care nu prea îmi plac. Și vreau să iau șosete de aceeași culoare pentru ambii. Bine, nu știu dacă o să pot în totalitate să fac asta, pentru că la Olivia îmi plac șosetuțele acelea cu dantelă pe margine și se văd foarte drăguț cu rochiță sau sandale sau pantofi. Dar în mare aș vrea să fie șosete de aceeași culoare. Am mai luat și aceste șosete groase. Copiii nu prea vor să poarte papuci de casă și m-am gândit să iau niște șosete mai groase să rezolvăm cât de cât problema asta. Așa, luat și soțul meu două perechi de șosete gri. 5 perechi, 15 lei. Eu zic că este foarte bine. Mi-am luat și eu niște șosete foase. Ce fine sunt! Pentru soț am mai luat și două căciuli din acestea simple. Pentru că el merge foarte mult cu bicicleta, trotineta și bate vântul foarte rău. Mi-am mai luat o pereche de, cum se zice, ștram din aceștia groși cu puf pe dinăuntru. Mi-am luat mărimea ML, acum sper să nu fie mari. Mi-am mai luat și acest fular superb. Îmi place foarte mult materialul ăsta așa de fin. Și am luat și ceva care să se asorteze cu acest fular. Este ultimul mărunțiș, să zic așa. Ta-dam! Mi-am luat o pălărie din aceasta franțuzească, care este 100% din lână. Încerc să o pun cumva ca să vedeți, dar nu știu dacă este corect așa. Cred că trebuie să vadă părul aici în față un pic. În orice caz, nu-mi place să fie pe parte, cum am mai văzut eu așa, nu știu. Stilul ăsta nu-mi place, dar îmi place să stea pe spate, așa. Îmi place foarte mult și astea două să se potrivească cu un produs pe care l-am luat pentru mine și o să vi le arăt puțin mai încolo. Pentru Olivia am luat această bluziță albă. I-am luat și această superbă rochiță cu sclipici în ea și cu tul în partea de jos. Am mai luat și o vereche de blugi din aceștia evazați cu lanți care sunt foarte buni pentru purtat prin casă sau pe sub haine iarna. Am luat și jumate și lui Oli pentru vârstele lor și pe lângă asta am mai luat și niște colanți groși, pufoși. Tot așa pentru fiecare câte o pereche. Urmează hainele lui Matei. I-am luat această cămașă albă, simplă. Ăsta era un lucru pe care trebuia neapărat să-l luăm. Tot pentru el am luat acest pullover superb. Nu mi-a plăcut prețul, mi s-a părut puțin cam scumpă. Tot am luat-o pentru că este superbă și merge perfect cu cămașa să se vadă așa gulere aici. I-am mai luat și acest costum de training. Un astfel de costum salvează foarte mult timp. Nu trebuie să mai stai să te gândești cu cel îmbraci și rapid te-ai pus setul ăsta și l-ai scos afară din casă. Foarte călduros. Acum o să trecem la soț. O cămașă care acum este șfonată, dar ea este moale. Nu știu de ce material este. Dar pare un material așa natural. Cămașa asta, în realitate, se vede mult mai bine și lui este genial. Cargo, se spun. Îi plac foarte mult tipul ăsta de pantaloni și-a luat pe verde. Tot tipul ăsta de pantaloni și-a luat și în nuanța crem. Sunt dintr-un material mai gros decât ceilalți. Am mai luat o pereche de blugi negri, dar nu foarte negri. Tricouri polo
unul blau marin, unul negru, sunt foarte practice. Și am mai luat un pullover, care îmi place foarte mult. Și am mai luat o pereche de pantaloni din aceștia mai nici eleganți, nici sport. Acum să vă zic și un minus la acest magazin. Este că mărimile nu corespund. Deci m-am dus acolo cu o groază de haine, mărimea M, pentru că știu că atât port. La majoritatea din ele trebuia să aleg mărimea S. La fel și soțul meu. La bluze poartă mărimea L. A trebuit să iau M. Iar la pantaloni, șoc și groază, el poartă M, L. Și uitați ce mărime poartă la ăștia. S. Eu n-am purtat S decât când era tânăr, necăsătorit, slab. Niciodată. Acum. Deci e horror. Când te duci să ții haine în cabină, apoi trebuie să le lași, te duci să iei din nou altă mărime, să te duci. Deci nu, e... Tot pentru soțul meu este această cămașă, fără gule. Materialul este frumos, este bun, șifonabil, dar nu-i problemă că mi-am luat aparatul ăla cu aburi, care, by the way, încă mai funcționează și este singurul de care am fost mulțumită până acum. Tot pentru soțul meu mai am și acest tricou tip hanorac pe hainele mele. Nu sunt foarte multe, dar sunt foarte încântată de ele. Două bluzițe. Aceasta este prima. Este o bluziță elastică, decoltată, cu dungi, mărimea S, mărimea M. O să vă arăt și cum îmi stă. Mă dau puțin mai așa ca să fac loc. Și mi-am luat și pe roz. Mi-a dat seama de o chestie. Trebuia să aleg și la bluza asta mărimea S. Deci nu... Ce ciudam. Și nici nu pot să mă duc înapoi la București. Mi se largă. Chiar îmi pare rău și chiar îmi plac bluzele astea. Nu știu cum să fac. Vine să mă duc la București acum. Dar e departe. Tot mărimea M. Sunt practic identice, doar culorile diferă. Mi-am mai luat și această rochiță care are în talie acest detaliu. Materialul este moale. Am vrut să iau și pe gri, dar deja întindeam coarda. Am zis să aleg culoarea care îmi place cel mai mult. Deși culorile închise subțiază. Mi-am mai luat și această fustă cu imprimeu de șarpe. În mod normal nu mi-aș lua așa ceva cu imprimeul ăsta. Maxim animal print, dar nu cu șarpe. Culmea, mi-a plăcut cum îmi stă. Printul ăsta maschează orice problemă. Și asta este mărimea XS. Păi n-am visat eu în veci să am așa mărime. Această rochiță superbă, cu un maro bombă. Este decupată în față, cu două triunghiuri. Interesant modelul. Și la spate îmi place foarte mult. E așa sport, da, elegant, dar nu știu cum să spun. Îmi place fusta. Poți purta pe deasupra chiar și un plover și fusta se vede superb. Acest palton superb. L-am împătrit și s-a șifonat. Materialul este moale, călduros. Și culmea, așa, asta este mărimea S. Când am pus mărimea M pe mine, am zis oversize, oversize, dar asta e prea de tot. Nu prea le-am așa tare cu moda, dar de când am îmbătrânit un pic, simt așa nevoia să mă îmbrac mai simplu, dar elegant. Nu pot să zic că am un stil anume. De când am copii, stilul meu a fost lejer, cu adidas, blugi, bluză. Ca să mă îmbrac în ceva elegant sau deschis la culoare era tot timpul o provocare și acum de când copiii s-au făcut puțin mari, parcă m-a luat și pe mine febra asta a hainelor. Mi-a plăcea să-mi spuneți în comentarii dacă a fost ceva ce v-a plăcut în acest video. A fost o plăcere să-l fac, este unul din videourile care nu sunt greu de făcut. Am vrut să fie cât mai vizual acest video pentru că nu puteți să vedeți mult doar așa arătându-vă un pic. Am zis să vedeți și cumva și... cum se așează. Dacă vă place acest video și tipul ăsta de videouri, vă rog să nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu. Să aveți o zi superbă! Pa, pa!